Nicol, eu când am mers la mine acasă și te-ai dezbrăcat și am văzut că... Da, Alex, vrei să ne împăcăm? Te rog eu. Mai dă-te. Auzi, tu nu ești fata care a apărut în TikTok-ul meu? Ba da. Vrei să sun iar fostul dacă vrea să se împage cu tine? Haide. Bine, hai să vedem. Te-ai împăcat cu el? Nu, De ce? că mi-a făcut scandal. Ma. Ce faci? Stau. Auzi, putem să vorbim ceva, te rog eu mult de tot? Yes. Știi, gen, m-am tot gândit și știi că te-am mai sunat odată, dar nu vrei tu să ne împăcăm? Nicol, eu când am mers la mine acasă și te-ai dezbrăcat și am văzut că...